binecuvântat să fie Domnul și Dumnezeul nostru. Și fie binecuvântarea Lui peste toți cei ce-L cunosc și peste cei ce nu-L cunosc în a-L crede și în a-L sluji așa cum se cuvine. Suntem la lecția a noua din ciclul Limite, intitulată Limitele colaborărilor religioase. De ce trebuie să știm și apoi să practicăm aceste limite? Pentru că pe pământ există o multitudine de religii, de concepte și de practici socotite sacre, dar nu toate sunt sacre. Profetul Mica spunea din partea Domnului, de altfel am putea spune că este un angajament al poporului înaintea Domnului, dar sugestionat de profeția aceasta, capitolul 4, versetul 5. Pe când toate popoarele umblă fiecare în numele Dumnezeului său, noi vom umbla în numele Domnului Dumnezeului nostru totdeauna și în veci de veci. Să citim în acest cuvânt introductiv și în 1 Petru, capitolul 4, unde este scris că de îndată ce l-am cunoscut pe Domnul, nu mai putem să fim părtași acelorși activități. Aici este scris, între altele, de slujiri idolești neîngăduite. Pentru că adesea asocierile sunt pe palier religios și adesea sunt amestecate aceste activități cu parte religioasă, cu parte firească, cu stări vinovate, într-un cuvânt. Să citim și să ne reangajăm într-un comportament sacru care ne va delimita de ceilalți. Acum afirm asta ca principiu, dar pe parcursul lecției voi încerca să argumentez și fie ca Duhul Sfânt și Harul Domnului Iisus Hristos să ne fie dat în a pricepe. Deci 1 Petru 4, versetele 1 la 4. Astfel, dar, fiindcă Hristos a pătimit în trup, înarmați-vă și voi cu același fel de gândire, căci cel ce a pătimit în trup a sfârșit-o cu păcatul, pentru că în vremea care mai rămâne trăit în trup, să nu mai trăiască după poftele oamenilor, ci după voia lui Dumnezeu, ajunge în adevăr că în trecut ați făcut voia neamurilor și ați trăit în desfrânări, în pofte, în beții, în ospețe, în chefuri și în slujiri de rău și neîngăduit. De aceea se miră ei că nu alergați împreună cu ei la același potop de desfrâu și vă batjocoresc. În continuare scrie că vor fi trași la răspundere, dar asta nu este dorința noastră, asta dictează dreptatea lui Dumnezeu la vremea judecății sale. Trebuie să înțelegem că Dumnezeu nu ne cere să ne delimităm fără să ne explice. Pentru că Dumnezeu cel adevărat a învățat pe oameni ce mod de închinare și de relaționare față de divinitate și față de umanitate să aibă fiecare, bărbat sau femeie, tânăr sau bătrân. Vom înțelege din Scripturi încă o dată că Dumnezeu condamnă orice teorie și practică religioasă care are ca sursă minciunile înșinătoare ale diavolului. Pentru că este destructivă, nu doar pentru că este diferită. Citim în Roman, la capitolul 1, de la versetul 19, unde este scris despre posibilitatea oamenilor de a-L cunoaște pe Dumnezeu, chiar dacă în măsuri diferite, și despre felul în care oamenii se îndepărtează de Dumnezeu, intră în sfera întunericului și a păcatului. Fiindcă ce se poate cunoaște despre Dumnezeu le este descoperit în ei, căci le-a fost arătat de Dumnezeu. În adevăr, însușiri nevăzute ale Lui, puterea Lui veșnică și dumnezeirea Lui se văd lămurit. De la facerea lumii, când te uiți cu băgare de seamă la ele, lucrurile făcute de El, așa că nu se pot dezvinovăți. Fiindcă măcar că au cunoscut pe Dumnezeu, nu L-au proslăvit ca Dumnezeu, nici nu I-au mulțumit, ci s-au dedat la gândiri deșarte și inima lor fără pricepere s-a întunecat. S-au fălit că sunt înțelepți și au nebunit. Și-au schimbat slava Dumnezeu nemuritor într-o icoană care seamănă cu un muritor păsări dobitoace cu patru picioare stărătoare. De aceea Dumnezeu a lăsat pradă necurăției să urmeze poftele inimilor, așa că își necinste singur trupurile, căci au schimbat în minciună adevărului Dumnezeu și au slujit, s-au închinat făpturii în locul făcătorului care este binecuvântat în veci. Amin.
Iată ce clar explică apostolul. Că oamenii au pierdut adevărul religios, dar au îmbrățișat o minciună demonică. Stare în care s-au declanșat lista de păcate. Să privim în lecția aceasta întâi la explicații și apoi la aplicații. Pentru a vedea ce ne învață Biblia și cum trebuie să ne comportăm, unde este fixată limita, că nu noi o fixăm, noi doar putem să o respectăm și bine ar fi așa să fie. O primă explicație, Biblia, în forma ei actuală, de la Geneza la Apocalipsa, este unica bază de crez și practică religioasă acceptată de Dumnezeu. Alte religii au alte cărți sau sectele care sunt în jurul creștinismului au alte cărți lângă Biblie și adesea cade accentul pe acele cărți. În Evanghelia după Ioan, capitolul 17, versetul 17, Domnul Iisus Hristos spunea în rugăciunea adresată Tatălui cuvintele referitor la ucenici: sfințește-i prin adevărul tău, cuvântul tău este adevărul. Deci sacrul este determinat de cuvânt, sfințește-i prin acest cuvânt care este adevăr, nu eroare. Citim și 2 Timotei, capitolul 3, de la versetul 14, și să nu uităm că apostolul care scrie aceste cuvinte a avut harul de la Dumnezeu să completeze revelația scrisă, care apoi s-a încheiat cu Apocalipsa de care aminteam. Îi scrie: tu să rămâi în lucrurile pe care le-ai învățat și de care ești deplin încredințat că știi de la cine le-ai învățat. Scripturile ne prezintă și pe cei pe care Dumnezeu i-a folosit în transmiterea acestor adevăruri. Oameni de încredere. Din pruncie cunosc Sfintele Scripturi care pot să dea înțelepciune, care duce la mântuire prin credința în Hristos Iisus. Toată Scriptura este însuflată de Dumnezeu și de folos, să învețe, să muste, să îndrepte, să dea înțelepciune în neprihănire, pentru ca omul Dumnezeu să fie desăvârșit și cu totul destoinic pentru orice lucrare bună. Deci iată ce mare valoare are acest cuvânt, despre care scrie în începutul epistolei către evrei, citesc primele două versete. După ce a vorbit în vechime părinților noștri, prin proroci, în multe rânduri și în multe chipuri, Dumnezeu la sfârșitul acestor zile ne-a vorbit prin Fiul pe care l-a pus moștenitura tuturor lucrurilor și prin care a făcut și veacurile. Deci, dovezi de autenticitate. O a doua explicație. Practicarea religiei implică activități sfinte. Ne referim la o religie corectă, a Scripturilor, dar și o apartenență la o comunitate religioasă, la o adunare locală și prin asta, potrivit cu legile dintr-un stat, la o organizație sau unde nu există libertate, la o rețea subterană, cum a fost și este în anumite țări, pentru a păstra unitatea, pentru a se putea ajuta comunitățile, frățietatea. În Fapte, capitolul 2, este scris că de îndată ce s-au mulțit credincioșii, s-a procedat la o manifestare cultică. Citesc Fapte 2, versetul 42. Cei ce au primit propovăduirea au fost botezați, atunci 3.000, stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Și scrie apoi, tot aici, în capitolul 4, versetul 4, însă mulți din cei ce auziseră cuvântarea au crezut și numărul bărbaților credincioși s-a ridicat aproape la 5.000. Să înseamnă că existau evidențe, existau adunare, părtășie. Scrie tot aici, în versetul 32, mulțimea celor ce crezuse era o inimă și un suflet, foarte important, comunitatea frățească. De aceea pentru tineri, cei care sunt în vremea asocierii religioase, că până atunci
sunt determinați de familie într-o anumită măsură. Este important să ținem cont de ceea ce scrie la 2 Timotei 2 cu 22. Fugi de poftele tinereții și urmărește neprihănirea, credința, dragostea, pacea, dar nu de unul singur, ci împreună cu cei ce cheamă pe Domnul, dintr-o inimă curată. Și o a treia explicație, să fim atenți la riscul sincretismelor în creștinism, care este foarte amăgitor, fiind mai periculos decât ignoranța sau necredința. Că cine nu cunoaște pe Domnul are șanse să-i se descopere. Cine nu crede, poate va crede, dacă nu azi mâine. Dar cine crede că este bine și nu este, este în cel mai mare pericol. Și diavolul este interesat să creeze astfel de sisteme duplicitare, ca oamenii să se închine și lui Dumnezeu și în același timp să practice o închinare falsă către idol, și în spatele fiecărui idol, de altfel și a unui concept, stau demoni. Spune istoria sfântă în cartea a doua împăraților la capitolul 17 că atunci când asirienii au procedat la o politică de deportare, au ajuns pe teritoriul triburilor lui Israel oameni cu diferiți zei cărora le aduceau ofrandele lor, și scrie în versetul 30 că cei din Babilon au făcut pe Sucot Benot, cei din Cut pe Nergal, cei din Hamat pe Ashima, și așa mai departe, să nu-i pomenim că nu neapărat ne face plăcere. Versetul 32. Oamenii aceștia, deși învățați de un preot al locului, se închinau și Domnului și și-au făcut preoții înălțimilor luați din tot poporul, preoții aceștia aduceau pentru ei jertfe din temple pe înălțimi. Astfel se închinau Domnului, dar slujeau în același timp și Dumnezeu lor, după obiceiul neamurilor, de unde fuseseră mutați. Până în ziua de astăzi urmează obiceiul de la început, și aici aș parafraza, până în ziua de azi este așa, cu mulți. Creștinismul, dragii mei, în mod deosebit de la Constantin, a avut de-a face cu o invazie de păgânism. Deși intrase până atunci filozofia greacă mult în conceptele creștine. Și, așa ca întotdeauna și ca peste tot, lumea, într-un cuvânt mai larg spus, își arată tot timpul emixtiunea în creștinism, începând de la relații de rudenie, la prietenii și până la legile statului. Repet, diavolul, care este stăpânitorul acestui veac, vrea un amestec. Spune Petru în întâia sa epistolă, nu, în a doua, în capitolul 2, citesc de la versetul 1, în norod s-au ridicat și proști mincinoși, cum și între voi vor fi învățători mincinoși care vor strecura pe furii și rezii nimicitoare, se vor lepăda de stăpânul care a răscumpărat și vor face să cadă asupra lor o pierzare năprastică. Mulți vor urma de străbările lor și din pricina lor calea adevărului va fi vorbită de rău. Deci oamenii aceștia rămân nominal în creștinism, dar viața lor este în lume. Asta împiedică și pe alții să primească o adevărată credință și aduce o sândă asupra tuturor. O astfel de stare, repet, este mai periculoasă decât o necredință sau o necunoaștere. Pentru că scrieți la versetul 17, oamenii aceștia sunt niște fântâni fără apă, niște nori alungați de furtună, lor le este păstrată negura întunericului. Ei vorbesc cu trufie lucruri de nimic, momesc cu poftele cărnii și cu desfrânări pe cei ce abia au scăpat de rătăcire, le făgăduiesc slobozenia în timp ce ei sunt robe stricăciunică și fiecare este robul lucrului de care este biruit. În adevăr, dacă după ce au scăpat din tineciunul lumii prin cunoașterea Domnului și Mântuitorul nostru Hristos se încurcă iarăși, sunt biruiți de ele și starilor de pe urmă se face mai rea decât cea din tâi. Atenție, ar fi fost mai bine pentru ei să nu fi cunoscut calea neprihănirii decât după ce au cunoscut-o, să se întoarcă de la porunca sfântă care le fusese dată. De aceea am spus că e mai periculos decât ignoranța, decât necredința. Mă limitez, apropo de
cuvântul nostru de referință la aceste explicații. O credință, o religie adevărată are ca bază Scriptura, are ca mediu de desfășurare o comunitate de sfinți și este o atenționare care se impune în acest context să știm că lumea sau mai degrabă spus anumite fenomene, stări și organizații religioase sunt atât de aproape de noi încât trebuie noi să fixăm limita. Nu sunt la distanță ca să fie ceva foarte clar, o demarcație văzută de toți între unii și alții. Nu, nu, nu. Diavolul a fost între sfinți și am zice că îi place între sfinți, numai că gândul lui este păcătos, ca din sfinți să facă păcătoși. De aceea vin în fața voastră, dragii mei, frați, surori, tineri și chiar copii, dacă mă pricepeți. Și o fac cu rugăciune ca Dumnezeu să ne lumineze mintea la toți. Mă rog înainte de studiu și mă rog după aceea, rogați-vă și dumneavoastră. Și bunul Dumnezeu al lui să fie slava în veci și a Hristosului său, să aibă milă de noi și să ne lumineze mintea ca să nu ne rătăcim. Să știm unde sunt limitele, unde am plecat de la Dumnezeu. Nu mai suntem în perimetrul său. Să nu ieșim din templu în curte, cum scrie în Apocalipsa 11, că nu se măsoară curtea, numai templu, numai adevărați închinători. O primă aplicație. Să căutăm și să păstrăm părtășiile sfinte. Asta înseamnă să fim frați și surori cu cei ce slujesc pe Dumnezeu cel adevărat. Aceasta să ne fie o prioritate în viață. Să-ți găsești un loc unde este o adunare, să poți să ai frați și surori cu care să te zidești spiritual, este mult mai important decât să-ți cauți un loc cu o climă mai bună sau cu venituri economice mai substanțiale. Citim din istoria poporului evreu, din cartea a doua Cronici, capitolul 11, de la versetul 13, ce au fost nevoiți să facă leviții atunci când Ieroboam a amestecat lucrurile. Preoții și leviții care se aflau în tot Israel și au părăsit locuințele s-au dus la el, adică la Roboam, a regatul lui Iuda, căci leviții și-au părăsit ținuturile și moșile și au venit în Iuda și la Ierusalim pentru că Ieroboam și fiii săi i-au împiedicat să-și împlinească slujbele ca preoți ai Domnului. Iată ce atitudine este recomandată, să cauți sfinți, scrie aici în versetul 16, aceia, nu numai leviți, din toate seminții lui Israel care se iau pe inimă să caute pe Domnul Dumnezeu lui Israel, au urmat pe leviți la Ierusalim ca să jertfească Domnul Dumnezeului părinților lor. Iată cât de important. Poate nu s-au mutat toți, dar se duceau acolo să se închine, n-au vrut să accepte ritualurile propuse de Ieroboam I, deși el spunea că viței lui îl reprezentau pe Domnul Dumnezeu lui Israel. Citim și în Apocalipsa la capitolul 2, versetele 24 și 25, despre unii care erau într-o biserică nu de lăudat, întru totul, erau oameni amestecați și se întâmplă uneori prin biserici. Asta e realitatea. Vouă învățăturilor și roți din Tiatira care nu aveți învățătura aceasta, una rea, și n-ați cunoscut adâncimile satanei, cum le numesc ei, vă zic, nu pun peste voi altă greutate. Nu mai țineți cu tărie ce aveți până voi veni. Deci iată că aceștia se distingeau ca un grup diferit de anumite practici imorale din acea biserică, ce de altfel era foarte activă. Și se puteau lăuda cu fapte în creștere, dar nu și în sfințire. O a doua aplicație, care este complementară primeia, să ne îndepărtăm, să ne separăm de orice mediu religios cu învățături și practici nebiblice. Atenție, nu doar practici, și învățători.
pentru că este scris în 2 Ioan, capitolul 1, versetele 10 și 11. Dacă vine cineva la voi și nu vă aduce învățătura aceasta, să nu-l primiți în casă, să nu ziceți bun venit, că cine zice bun venit se face partaș faptelor lui rele. Nu doar prin imaginea care o lasă, ci în timp, prin împărtășirea acelor practici, datorită învățăturilor care se lasă pe furiș. Citim în privința aceasta cele scrise și în Filipeni, la capitolul 3. Știți că Apostolul Pavel a avut multe probleme cu oameni care încercau să-i deturneze pe credincioși de pe poziția adevărată. Filipeni, capitolul 3, versetul 2. Păziți-vă de câinii aceia, păziți-vă de lucrătorii aceia răi, păziți-vă de scrijilații aceia. A fost indignat apostolul, de aceea a fost atât de categoric. Scrie în versetul 18 tot aici, căci v-am spus de multe ori și vă mai spun și acum plângând, sunt mulți care se poartă ca vrăjmași ai crucii lui Hristos. Sfârșitul lor va fi pierzarea, Dumnezeilor este pântecele și slăvesc, slava lor este rușinea lor și se gândesc la lucruri de pe pământ. Într-un cuvânt spus, oameni firești, care aveau doar un interes farisei, să adune adept sau să se lase asta cu anumite câștiguri materiale. Tot în privința separării, a respectării liniilor de demarcație, a limitelor, citim și în Evrei, capitolul 13, versetul 13, unde este scris, să ieșim dar afară din tabără la el și să suferim ocara lui. Da, și nu de puține ori în istoria creștină s-a întâmplat ce am citit despre leviți și preoți și alți evrei, credincioși au trebuit să se separe. Îmi amintesc despre un proroc care spunea pe vremea comunistă, va veni vremea când se vor face biserici mari, temple impunătoare, nu părea realizabil atunci. Dar apoi va veni vremea când unii credincioși se vor depărta, cum scrie în carte Eclesiastul, de aceste temple și vor fi uitați în cetate. De oameni, dar nu și de Dumnezeu. O a treia aplicație. În continuarea primelor două. Separarea de cei ce nu vor să mai rămână credincioși implică și neangajarea în anumite activități sociale și economice cu oameni apostați, chiar cu prețul pierderilor favoruri materiale. Doar și preoții și leviții de care am amintit au avut anumite pierderi. Dar dăm exemplul lui Iosafat, pe care îl voi aminti mai târziu, pentru un alt aspect, dar tot de încălcarea acestor limite. Citesc cartea 2 Cronici, capitolul 20-35. După aceea Iosafat, împăratul lui Iuda, s-a unit cu împăratul lui Israel Ahazia, cărui purtare era nelegiuită. S-a unit cu el ca să zidească niște corăbii care să meargă la Tarsis și au făcut o răbi la Ețion Geber. Atunci Eliezer, fiul lui Dodava din Mareș, a aprocit împotriva lui Iosafat și a zis, pentru că te-ai unit cu Ahazia, Domnul îți nimicește lucrarea și corăbile au fost sfărâmate și n-au putut să se ducă la Tarsis. Deci iată, Dumnezeu a fost mâniat datorită acestei colaborări. Rămân în aceeași carte, citind din capitolul 25 despre o asociere a forțelor armate și un om al lui Dumnezeu scrie în versetul 7 că îl mustră pe Amația pentru mercenari menționați în versetul 6, 100.000 de viteji. Și zice, să nu meargă cu tine oastea lui Israel, căci Domnul nu este cu Israel și nu este cu toți acești fii al lui Efraim. Dacă mergi cu ei, chiar dacă îi faci luptă fapte de vitejie, să știi că Dumnezeu te va face să cazi înaintea vrăjmașului, căci Dumnezeu are putere să te ajute să te facă să cazi. Dacă ar fi să actualizez această situație, am spune că ar fi comparabilă cu angajarea
unei formații, de exemplu, unei fanfare și, din nefericire, nu toți fanfariștii peste tot sunt evlavioși sau unui cor profesionist sau, de ce nu, și unui predicator de marcă, dar care, deși are succes la public, nu are însoțirea Domnului. Și rezultatele vor fi rele. Să știm că nu avem ce să căutăm împreună cu oamenii mai mult iubitori de plăceri decât de Dumnezeu, nici în prietenii și asocieri de ordin social și economic, pe cât se poate. Asta poate va spune cineva, dar eu lucrez la un asemenea patron. Nu asta e problema. Problema e când, de exemplu, vreți împreună să faceți o firmă. Nu te angaja. Caută un credincios sau, dacă este ceva ce nu implică, poate din anumite considerente ar spune că mai degrabă o asociere cu un ortodox care este un om moral e mai recomandat decât cu un pocăit căzut de la credință sau cu un pocăit firesc, pentru că acesta poate să ajungă într-o stare mai rea decât cea de dinainte. Pe când, în ce privește pe cei de afară, s-ar putea să nu-l fi cunoscut pe Dumnezeu și, deși nu recomand asta, spuneam că este mai acceptabil în anumite situații decât cu un om apostat. Iată o a patra aplicație. Trebuie să avem o conlucrare foarte prudentă cu cei ce au inima curată, dar care au o doctrină diferită în vederea apropierii de Dumnezeu și atingerii obiectivelor slujirii și mântuirii. La ce mă refer? De exemplu, în cadrul cultului nostru sau cu alte culte evanghelice, noi putem să colaborăm în anumite privințe, dar există diferențe. Trebuie să ținem cont de sfatul apostolului, prezentat foarte clar în Filipeni la capitolul 3. Pentru a nu fie afectată starea noastră, relația cu Domnul, și pentru a ne ajuta unii pe alții să urcăm, nu să coborăm. Filipeni 3, citesc de la versetul 12. Nu că am și câștigat premiul, adică nu ne lăudăm că suntem deja în cer și suntem cu cunul, nu, sau că am ajuns de săvârșit, dar alerg înainte căutând să-l apuc, întrucât și eu am fost apucat de Hristos Iisus. Fraților, nu cred că l-am apucat încă, dar fac un singur lucru, uitând ce este în urma mea și aruncându-mă spre ce este înainte, alerg spre țintă pentru premiul chemării cerești al Dumnezeu în Hristos Iisus. Gândul acest dar să ne însuflețească pe toți care suntem desăvârșiți, în dorință, spune mai degrabă, nu în faptă, și dacă în vreo privință sunteți de altă părere, Dumnezeu va lumina și în această privință. Dar în lucrurile în care am ajuns de această părere să umblăm la fel. Urmați-mă pe mine, fraților, și uitați-vă bine la ce se poartă după pilda pe care o aveți la noi. Deci, ne asociem cu cei care sunt sinceri și care sunt dornici să afle adevărul. S-ar putea să învățăm noi de la ei sau ei de la noi, dar nu una scădea standardele, ci din potrivă. În a face, cum a spus apostolul, uitând tot ce e în urmă, nu că acesta a fost conceptul sau practicile mele de până acum, nu, ținta-i Hristos, nu dogma organizației mele. Tot în privința aceasta citesc din Galateni, capitolul 2, unde îl întâlnim pe apostolul Pavel într-o postură în care nu ne l-am dori ca oameni să-l întâlnim niciunul, dar dacă ar fi cazul, ne-ar face bine să întâlnim un om în maniera apostolului. Scrie de la versetul 1 că s-a dus la Ierusalim în urma unei descoperiri ca să se pună de acord în ce privește practica sa apostolică și felul în care erau constituite bisericile, am putea spune statutul lor de practică religioasă și toate aspectele de ordin ce privește mântuirea. Și au constatat cu bucurie
că Dumnezeu lucrează și la evrei și la neamuri și e compatibilă învățătura, dar, dat fiind diferențele dintre evrei și neamuri, pentru că Pavel a înțeles că nu mai trebuie să-i treacă pe evrei, pe neamuri, pe la Moise și apoi să ajungă la Iisus, poate să-i ducă direct la Domnul Iisus. Însă Petru, rămânând mai mult în sfera evreilor, deși credea ca Pavel și scrie în versetul 12 că mânca împreună cu neamurile, atunci când au venit unii de la Ierusalim, de la Iacov, asta de o parte de teama reacției evreilor. Și împreună cu el și Barnaba au procedat la fel. Și spune versetul 14, când am văzut eu că nu umblă drept după adevărul Evangheliei, am spus lui Chifa în fața tuturor, dacă tu care ești iudeu trăiești ca neamurile și nu ca iudei, cum silești pe neamul să trăiască în felul iudeilor? Deci, iată, ar trebui să fim sinceri, nu să ne periem așa și să ne facem vinovați de un crez greșit ca să nu ne spunem unul altora. Nu, ne corectăm și noi, se corectează și ceilalți, nu pretindem niciunii că suntem desăvârșiți, dar pretindem că trebuie să țintim cu totul într-acolo. Și o ultimă aplicație. Am vorbit despre cei apostați, dar nu ajung toți apostați și nu dintr-o dată se ajunge acolo. Să avem încercări corecte de disciplinare a celor ce păcătuiesc și de recuperare atentă a lor dacă vor să se întoarcă la Domnul. Foarte important. Știți, în Corint a aflat apostolul că cineva și-a permis să trăiască în imoralitate, ceva grav la nivelul familiei. A hotărât prin Duhul, ceea ce cred că s-a și aplicat ca un astfel de om, să fie dat pe mâna Satanei, ne spune Cartea Sfântă la 1 Corinteni, capitolul 5, că știți, spunea Domnul, ce se leagă pe pământ în autoritate cu cerul, se aprobă sus. Dar citim mai apoi, după ce aici le spune să nu lase puțin aluat că dospește toată plămădeala, să nu ne permitem lucrul la gândul că așa cum este acum teoria unitate în diversitate, acesta este un concept total greșit. Dacă se merge pe ideea să acceptăm diversitatea, nu. Acceptăm unitatea în scopul eliminării diversității, ca să ajungem toți, ca să ne lăsăm luminați de Dumnezeu. Apoi, într-o altă epistolă, către aceeași biserică, poate vizând același caz sau altele asemănătoare, scrie în 2 Corinteni, capitolul 2, de la versetul 5, dacă cineva a fost o pricină de întristare, este destul pedeapsa care a fost dată de cei mai mulți, pentru că toți a trebuit să aibă aceeași atitudine. Așa că acum este mai bine să-l iertați, să-l mângâiați, să nu fie doborât de prea multă mâhnire. De aceea vă rog să vă arătați iarăși dragostea față de el. Pentru că în vremea aceea și mai apoi în istoria creștină, ba chiar în vremea aproape a noastră, cel disciplinat nu putea să stea oriunde în local, nu beneficia de aceleași binecuvântări, de aceleași drepturi. Să încercăm să recuperăm pe astfel de oameni, după cum scrie și în epistola lui Iuda, după ce enumeră fel și fel de căderi de-a lungul istoriei, a îngerilor, a oamenilor, a poporilor din jur, a evreilor, după ce amintește de profeții lui Enoch despre vremea noastră, că se vor repeta aceste stări, vor fi mereu aceleași tendințe, scrie de la versetul 22, mustrați pe cei ce despart de voi, căutați să mântuiți pe unii smulgându-i din foc, de alții iarăși fie vă milă cu frică, urând până și cămașa mânjită de carne. Foarte clare recomandări. Deci limite clare, dar nu-i abandonăm pe cei ce au trecut de limite dacă îi putem recupera. Însă, nu oricum, de aceea scrie și în Apocalipsa capitolul 2, de la versetul 14, dar am ceva împotriva ta, îi scrie îngerului bisericii din Pergam. Tu ai acolo niște oameni care țin de învățătura lui Balaam, care a învățat pe Balac să pună o piatră de potigine înaintea copilului zel să mănânce din lucruri jertfite, idurosi de la curvie.
tu ai acolo și câțiva care de asemenea țin învățătura Nicolaiților pe care eu urăsc. Pocăiește, dar altfel voi veni la tine curând și mă voi război cu ei cu sabia gurii mele. Deci să nu fim toleranți cu cei care acceptă diferite serbări, unde vorba aceea și Duhul și firea se vor a se simți bine, ceea ce nu este admis. Să nu acceptăm, cum este, ca să dau un exemplu practic, taberele care au distrus împreună cu alte activități și cu internetul și rețele de socializare mult tineret, locuri de distracție, unde practicile biblice nu sunt respectate. Banca m-au zis pe unul spunând, dar nu suntem la adunare. Și atunci bine a spus cineva, dar ce-i mai sfânt tavanul bisericii decât cerul aici, ne putem permite orice? Evident, eu nu spun că în tabere se face orice, dar spun că adesea se trece limita înspre activități lumești, la gândul că sunt tineri, că sunt în tabără. Și dacă vin și din cei de afară, vor învăța direct o pocăință slabă, dacă îi mai pot zice pocăință. Limite în aceste colaborări. De aceea, noi de la biserică n-am recomandat tinerilor să meargă în aceste tabere. În schimb, am încercat să creăm alte posibilități de părtășii, pentru că așa este bine. Când interzicem ceva cuiva, trebuie să-i oferim altceva mai bun în schimb. Cam atât despre aceste explicații și aplicații. Pe scurt, câteva exemple la care nu zăbovesc mult, cine vrea poate să insiste. De altfel, poate le știm din Biblie, dar doar le punem aici că le este locul. Două exemple negative. Iosafat, un om bun, evlavios, sub acest aspect, apare în Scripturi ca un exemplu negativ. Prin o încuscrire ce a distrus o familie și un neam sfânt. Căci dacă fiul lui s-ar fi dus genul la hap fără voia lui, putea merge, își pierdea dreptul la tron și scăpa țara, dar se pare că Iosafat a agreat această relație și scrie în 2 Cronici 18 cu 1, Iosafat a avut bogății și slavă din belșug și s-a încuscrit cu Ahab. Ce bine s-a fi simțit Ahab și Izabela, că doar ea a venit din țara ei și am acaparat pentru religia ei o țară și acum tot pentru religia ei mai fura o țară și tocmai de la Domnul. Ce tristețe! Acest jinere al lui Ahab și a Izabelii scrie apoi în capitolul 21 că după ce Iosafat a adormit și i-a rămas tronul lui Oram, căci era întâi născut, a ucis pe frații săi și pe câțiva dintre conducătorii evreilor. Ceea ce a condus, a dus la o mare distrugere. Spune Scriptura aici că versul 6, el a umblat în calea împăraților Israel cum făcuse casa lui Ahab, căci avea de nevastă pe fata lui Ahab și a făcut ce este rău înaintea Domnului. Versetul 11, Ioram a făcut chiar înălțimi în munții lui, de înălțimi care le stricase tatăl său. A târât pe locuitorul Salim la curvie și a măgit pe Iuda, dacă s-ar fi sculat Iosafat. O, cum ar fi regretat! Hai să nu facem așa ceva ca să nu regretăm în urmă. Încât putem să fim atenți la căsătorii, la prietenii, că adesea prietenii devin cunscrii. O, nu cumva. Să nu respectăm aceste limite ale colaborărilor. Un al doilea exemplu negativ, Eliashib. Ăsta a fost dus rău. Scrie despre el în cartea Neme la capitolul 13 că în loc să contribuie la lucrare, la reforma prin Nemia și Esra, el s-a asociat cu dușmanii poporului evreu de atunci, Sambalat, Tobia. Citim de la versetul 4,
Preotul Eliashib, care a pus peste cămările casei Dumnezeu nostru și rudă cu Tobia, pregătise pentru o cămară mare, unde puneau mai darurile de mâncare, tămâia, uneltele, zeceala, din grâu, din muș, din unde lemn, părți rânduite pentru leviți, cântăreși și ușieri și daruri ridicate pentru preoți. Zice Nemea, eu nu eram la Ierusalim când s-au petrecut toate acestea, căci mă întorsesem la împărat în al 32-lea an al lui Artasese, împăratul Babilonului. La sfârșitul anului am căpătat de la împărat învoire să mă întorc la Ierusalim și am văzut râul pe care l-a făcut Eliashib, pregătind o cămară pentru Tobia în curțile casei Dumnezeu, mi-a părut rău și am aruncat afară din cămară toate lucrurile lui Tobia. Da? Spune apoi în versetul 28 și 29 aceluiași capitol, unul din fiii lui Ioiada, fiul marelui preot Eliashib, reagind lui Sambalat, horonitul, l-am izgonit de la mine. Adu-ți aminte de ei, Dumnezeu, că ce-au spurcat preoția și legământul încheiat cu preoții și leviți. A dat seama? Am citat din aur despre preoți și leviți care au plecat din Israel să se ducă în Iuda, deci dintr-o zonă a Israel într-alta unde puteau să trăiască în mod curat. Și aceștia, din Iuda, s-au dus, s-au încuscit cu popoarele de afară. S-au făcut foarte vinovați. Au compromis în mod flagrant slujba preoțească. Iată cele două exemple pozitive. Rămânem aici să-i dăm ca exemplu pozitiv pe Ezra și Nemia. Au înțeles nevoia de separare de popoare strict datorită închinării lor profane. Asta era marea problemă. Scrie în Ezra în capitolele 9 și 10 că acest preot și cărturar iscusit, care își pusese inima să aplice Scriptura și s-a dus cu adevărul, cu reforma până la Iosua, deci pe care a scris în cartea sa că a ținut întru totul cele date de Domnul prin Moise. A plâns, a postit, scrie în capitolul 9 în Ezra. Și în capitolul 10 scrie apoi la versetul 1, pe când stă Ezra plângând și cu fața la pământ înainte casă de Dumnezeu și făcea această rugăciune și mărturisire, se strânsese la o mulțime foarte mare de oameni din Israel, bărbați și femei și copii, și poporul vărsa multe lacrimi. De ce? Pentru că au zis unul dintre cei prezenți, am păcătuit împotriva Dumnezeului nostru ducând la femei străine care fac parte din poporile țării, dar Israel n-a rămas fără nădejde din această privință. Și s-a trecut la o recensământ foarte clar, la convocarea fiecarei familii și la separarea neamului sfânt din neamul păcătos. Revin la Nemia, capitolul 13, unde scrie despre acest dregător care a pus mult suflet pentru poporul Domnului și care n-a acceptat sincretismul. Scrie de la versetul 8, mi-a părut foarte rău. Versetul 9, am poruncit să se curățească odăile și am pus iarăși în ele uneltele casă de Dumnezeu, darul de mâncare și tămâia. Apoi i-a mustrat pe dregători, a pus pe leviți înapoi în slujbă și spune el în finalul cărții sale, 31, i-am curățit de orice străin și am pus rânduială în tot ce trebuia să păzească preoții și leviții, fiecare în slujba lui, în ce privea atât darul lemnilor, la vreme hotărâte cât și cele întiroade, și se roagă, adu-ți aminte de mine spre bine, Dumnezeule. Să binecuvinteze Domnul pe cei ce sunt luptători pentru adevăr, cum este unul în călătoria creștinului. Un alt exemplu pozitiv, apostolul Pavel, care a avut mult de furtă datorită interferenței cu evrei zeloși, dar care nu erau evlavioși. Diferența dintre el și ceilalți era că și el a fost un prigonitor, dar era cu cujet curat. Și când Domnul l-a luminat, s-a lăsat luminat. Iată cum a fost nevoit în lucrarea din Efes, citim în Fapte la capitolul 19, să recurgă la limite în colaborare religioasă. Capitolul 19, citesc de la versetul 8, în urmă Pavel a intrat în sinagogă, unde vorbea cu îndrăzneală timp de trei luni, a vorbit cu ei despre lucruri viitoare la împărăția lui Dumnezeu și căuta să înduplece pe cei ce l-ascultau, doar fiindcă unii rămâneau împietriți și necredincioși și vorbeau de rău calea Domnului. Înainte norodului, Pavel a plecat de la ei și a despărțit pe ucenici de ei și a învățat în fiecare zi pe norod în școala unui anumit tiran. Și lucrarea a propășit acolo. În 1 Tesalonicen, la capitolul 2,
scria apostolul despre problemele care le-a avut cu evreii pe care i-am amintit. Citesc 1 Tesaloniceni 2, versetele 14 și 15, căci fraților, voi ați călcat pe urmele bisericilor lui Dumnezeu, care sunt în Hristos Iisus, în Iudeea, pentru că și voi a suferit din partea celor ce de același neam, aceleași rele pe care le-au suferit ei din partea iudeilor. Iudeii aceștia au omorât pe Domnul Iisus și pe proroci, pe noi ne-au prigonit, nu plac lui Dumnezeu și sunt vrășmași tuturor oamenilor. Erau foarte zeloși pentru religie, dar apostolul n-a acceptat asta chiar dacă a avut de suferit. În final, spun că în cartea Apocalipsei sunt prezentate două femei, simboluri religioase. Un Babilon și un Ierusalim, care potrivit geloziei divine nu pot să aibă absolut nimic în comun. De aceea suntem invitați, scrie acolo în Apocalipsa, și nu uitați că asta privește strict ceea ce noi vorbim, cu cel mai mare accent pe ultima generație. Versetul 4. Ieșiți din mijlocul ei, poporul meu, nu faceți părtași păcatelor ei ca să nu fiți loviți cu urgiile ei. Ieșiți. Și apostolul Pavel, pe care l-am amintit ca exemplu, spunea corintenilor care erau și ei expuși unor relaționări mixte cu idolatrie, cu fel și fel de păcate imorale. 2 Corinteni 6, la versetul 14. Nu vă înjungați la un joc nepotrivit cu cei necredincioși. Iată limite. Căci ce legătură este între prihănire și fără de ele? Sau cum poate sta împreună lumina cu întunericul? Ce înțelegere poate fi între Hristos și Belial? Sau ce legătură cel credincios cu cel necredincios? Cum se împacă templul Dumnezeu cu idolii, dar idolii înseamnă ceva religios? Versetul 17. De aceea ieșiți din mijlocul lor și despărțiți-vă de vei, Domn, nu vă atinge ce este necurat și voi primi. Eu voi fi tată și voi înveți fi și fi, zice Domnul cel atotputernic. Doamne, te ascultăm. Deci cu unii trebuie să fim foarte radicali, aș spune. Categorici. Dar este un alt pericol mai mic, dar de neglijat, pe care am vrut să-l punctez din nou în final. Cu existența naturală în lume și chiar în aceeași organizație religioasă sau în familie, necesită o abordare atentă pentru nu ne fie afectată gândirea și comportamentul sacru. Trebuie uneori să avem probleme cu cei din familie. Trist, dar real. Poate pocăiți și ei. Sau cel puțin creștini și ei. Luca 12, versetul 51. Credeți că am venit să aduc pace pe pământ? Eu vă spun nu, ci mai degrabă dezbinare, căci de acum înainte, din 5 care vor fi într-o casă, 3 vor fi dezbinați împotriva a 2 și 2 împotriva a 3. Tatăl va fi dezbinat împotriva fiului și fiul împotriva tatălui, mama împotriva fiicei și fiica împotriva mamei, soacra împotriva norii și nora împotriva soacrei. De ce? Pe motiv de concepte și practici religioase diferite. E destul să nu te duci la nunta lui frate tău. Hei, ce supărare poate să aibă tata și mama sau alții. Dar nu poți. Te compromiți. Ce să cauți acolo? De aceea vin cu un ultim text biblic. 1 Timotei, capitolul 5, versetele 21 și 22. Te rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu, ce solemn! Înaintea lui Hristos Iisus, să ne amintim că a stat pe cruce pentru păcate. Înaintea îngerilor aleși, a celor ce s-au asociat numai cu Dumnezeu și nici de cum cu diavolul și ceilalți îngeri. Să păzești aceste lucruri fără vreun gând mai dinainte, să nu faci nimic cu părtinire. Să nu spui mâinile peste nimeni cu grabă, să nu te faci părtaș păcatelor altora, pe tine însuți păzește-te curat. Mai întâi să ne curățească Domnul și apoi, cum spune întreaga Scriptură, să ne păstrăm această sfințire.
Da, dragii mei. Poate acest cuvânt nu va fi înțeles de unii. Va fi citit de unii ca o separare. Am spus pe parcurs, nu ne considerăm mai sfinți. Dimpotrivă, eu personal îmi doresc să fiu mai sfânt. Mă silesc zi de zi. Dar mă simt vinovat ca să accept orice. Și nu este plăcut uneori să faci observații. Trebuie făcute cu un spirit de dragoste, cu durere, dar nu ne permitem sub nicio formă să ne unim cu oricine, pentru că Scriptura ne învață clar de limite în colaborarea religioasă. Limite care se vor vedea clar în final. Granița care a așezat-o Dumnezeu, El o va respecta. Dacă o respectăm și noi, când se vor închide porțile, vom fi înăuntru. Ideea cu pragul este o utopie. Dacă nu respectăm aceste limite, ne vor surprinde închiderea ușilor și a porților afară. Și atunci vom vedea ce înseamnă să fim uniți cu cine nu este unit Domnul. Să și strigăm, să-i așteptăm până în ultima clipă, dar nu putem merge după ei oriunde. Îi așteptăm la hotar. Nu putem să intrăm în cârciumă să lămurim pe cineva, dar putem să-i vorbim când îl întâlnim pe stradă. Fie ca mai mult decât n-am putut eu să spun, harul și lumina Duhului Sfânt să fie dată tuturor, în așa fel încât comportamentul nostru să fie plăcut Domnului, prezența sa să fie una liberă între noi, să ne dea harul părtășiilor sfinte și cât mai mult să se asocieze, nu de noi, ci de Domnul, să ne asociem toți. Iar dacă prin aceasta se asociază și cu noi și noi cu alții, așa scrie, că părtășia trebuie să fie una care pleacă de la Dumnezeu și îi cuprinde pe toți cei care sunt a lui Dumnezeu acum și pentru vecii vecilor. A lui să fie slava în veci. Amin.